Raid în interiorul pietrelor, în structurile fixe. Mă rog pentru plictiseală, pentru splin, pentru mișcarea atât de înceată încât orașul să aibă în el solemnitatea de lemn a unei table de șah, iar sunetele să fie atât de rotunde încât să poată fi culese din aer cu mâna, și de săgeata în zbor, păianjenii să-și fluture leneși, plasele lor de o geometrie lipicioasă. Mă rog pentru plictiseala de firul ierbii, mă rog, să nu cumva să-și iasă din sine, ci să stea lipit de propria lui monotonie, cum stau secundele de ore și orele de timp. Mă rog de mere și în genunchi mă las, în fața umbrei merelor, ca să rămână nedespărțită de ele, și cu tâmpla însângerată izbesc în tunetele ploii, ca să ne îndemn să urmeze mai îndeaproape nesăbuitele zigzaguri ale fulgerelor. Mă rog de soare să rămână rotund, mă rog de lună să rămână distantă și fără de viață, mă rog de ea să-și păstreze circurile întocmai și nu cumva să le schimbe în ventuzele vinete ale unei meduze moarte în spațiu. Mă rog pentru plictiseală, pentru splin, de mine însumi mă rog pentru plictiseală, neștiind niciodată cum să-mi înlături inima, planeta străină din mine, în jurul căreia mă închid ca un aer petrificat. Raid în destinele fixe, în structurile nemișcătoare, mă rog pentru plictiseală, pentru splin.